tanti, tanti, dă-mi mie fata, că ți-l dau și eu la schimb pe tata. Hei, tanti, tanti, hai că e bine, tata e la fel de bun ca mine. Mergând pe stradă am văzut o găgică ce belea, mergea provocator, dar n-am putut atunci să mă ating de ea. Este frumoasă foc, să mă bag acum n-am loc. Era cu mama să-și atâta dracu mă lua. Tanti, tanti, hai să spun o vorbă, dă-mi mie